Fraților, atât de obosită am zis. Abia aștept să dorm. În zilele trecute lăudam ce faine sunt drumurile astea mici din Polonia. Uite că astăzi mi-a găsit iară Google Maps vreo 10 km de scurtătură. Ne bagă pe cele mai mici drumuri pe care le găsește. Oare știți ce chestia asta așa cu... Panglici colorate. Da. Plină Polonia, așa ceva. Deci, buy me a coffee sau cumpărăm un donut. Un kebab de acum un să kebab, fie. Da. Un hot dog. Uite, acolo m-aș băga. Încercăm să ne punem aici, să fim așa cu ușa spre pădure, totuși un pic de intimitate. Robert, a terminat băița? Uite pe ce a pus fain. Uite. Bună dimineața! Salutare, dragilor! Aici, bițarii motocicliști de la Lucifer Videographer, Robert Și Asmina și face micul dejun. niște cereale cu cacao cu lapte. Și un cappuccino cu aparatul de la Utin. Și suntem în ziua 3, 25 iulie. Și unde ne aflăm? Mai exact, undeva pe la mijlocul Poloniei, în camping Biała Rawska. Dar nu este de fapt un camping, ci este o parcare publică pusă la dispoziție de către un domn aici care are un parc din ăsta fain cu ceva strand, cu băi și că termale, unde curge apă termală și așa mai departe. Și dacă vă dă Iasmina un tur acum al locului, să vedeți câte mașini am adunat. Aseară când am ajuns, doar noi am fost, de fapt, după masă. Și acum e aproape full. Hai, luăm micul dejun și plecăm, pentru că astăzi avem zi lungă. Ora 8. Acum am făcut traseul. Azi chiar vrem să ajungem până pe peninsula aia la Hel, lângă Gdansk. Dar să stăm acolo tot Sunt weekendul. aproape 500 de kilometri până acolo, 400 și vreo 60, depinde de rută. Ne-am descurcat. Inițial când am plecat de acasă am zis, îi dăm direct până acolo, 1200 de kilometri. Nu poți, că noi mergem numai pe drumuri micuțe. În Google Maps am debifat autostrăzile, am debifat drumurile cu taxă. Mai mult de 300, 350, 400 de kilometri, cam greu să-i faci și nici nu merită, că avem timp 2 luni. Pleacă austriecii. Dar e timpul să plecăm. Zi lungă, fraților, avem de mers. Puțin peste 800 de kilometri de când am plecat de acasă. Ora 8:30, 20 de grade și dă-i și mână. Aproape 9 ore de mers pe drum, 460 de kilometri. Intens. Bă, frumoasă locația. Da, chiar foarte fain. Chiar am zis că e fain. Și liniște a fost. Deci vă recomandăm dacă aveți drum în partea asta a Poloniei. Biała Rawska se numește localitatea și locația în sine camping Biała Rawska. Și dacă vreți și aveți timp, puteți merge la strand. Deci aveți ce face pe aici. Continuăm ca ieri, pe drumuri mici. Ne place nouă. Na, vedeți stilul nostru. Drumuri mici și autostrada lângă noi. Uite cât de fain. Da. Și tot așa, numai înainte. Încetuți. O foarte scurtă pauză după vreo 110 km, ceva de genul. Am oprit că mi s-a făcut foame, mă. Ce mai avem noi de ieri acolo? Ce ne-a rămas de ieri? Cașcavalul și cârnațul ăsta. Și pita aia faină ce am luat-o de la bruterie. Nu.
Uite că îmi dă și mie. Ca pită cu salam, nu-i nimic. Mi s-a făcut semn să oprim, să cedăm trecerea la Văcuțe. Poftiți, doamnelor, vă rog. Ele merg la serviciu acum. Râdem, glumim, da? Chiar că ne-am întors în Ungaria din nou. Back to the future. Ai, viața mea. Sunt legături din astea de 1,5 km și așa, efectiv, prin câmp. Da. În zilele trecute lăudam ce faine sunt drumurile astea mici din Polonia. Uite că astăzi ne-a găsit iară Google Maps vreo 10 km de scurtătură. Cum avem, v-am zis, de bifate drumurile cu taxă, ne bagă pe cele mai mici drumuri pe care le găsește. Și mai găsim și porțiuni din astea chiar rele. Cum e, de exemplu, ăsta acum. Asta e drum așa de mers cu 35-40 la oră. Dar ce-i fain că nu-i nimeni. Nu suntem împinși de camioane, de vitezomani. La plimbare. Urmează să trecem o apă mai mare. Nu-mi dau seama ce îi de pe hartă. Uite că ne scrie aici Vista. Un fel de hasta la vista, baby. Pod vechi, ăsta metalic. Pare apa destul de mare. E mai mare decât Mureșul nostru, dar e mai mică decât Dunărea. Încă o pauză bine meritată. Iasmin acum și-a mai făcut o cafea acolo cu aparat de la Autin. Și ne-am cumpărat recent de la un supermarket un sfert de lubeniță. Foarte bună. A costat vreo 2,80 polonești din aia, deci vreo 3,50 lei. Foarte faină. Pe lângă că avansăm greu, de 10 secunde s-a lăsat bariera în fața noastră, uite, 6 mașini eram. Oricum e blocat drumul în față, dar pe lângă că e blocat drumul, mai avem și barieră. 21 sfert deja și mai avem pe azi încă 210 km. Încă 4 ore ne dă pe distanța asta. E bine, am băgat lubenița aia, am băgat-o Eugenie și o felie de pita. Da, bine. Hai să vedem aici în cât timp vine trenul. În Slovacia am prins ieri, s-au lăsat barierele și trenul a venit în aproximativ 15 secunde. Aici o dura vreo 2 minute până a venit. Hai că nu-i rău. Aici e o intersecție care blochează tot. Ei vor să urce pe autostradă și problema e că vin și aia din față, mai sunt și ăștia care vor să facă, uite, dreapta și se blochează aici toată intersecția. Vezi? Uite cum e microbusul ăsta gri aici. Vezi, el ocupă deja banda, dacă mai vine unul să bagă, a blocat. În față e liber, uite ce coloană e. Oare știți ce chestia asta așa cu... Panglici colorate. Da. Plină Polonia, e așa ceva. Clar, e ceva religios. Dar oare ce? Lăsați-ne un coment. Hai că e ora 3:30 după masa. Mai avem 150 de kilometri până pe peninsula, acolo pe Hel. Și am oprit la o benzinărie MOL. Am făcut plinul și am băgat 83 de litri și am plătit 701 lei la 1140 de kilometri făcuți. Și mi-a ieșit un consum de 7,3. Eu zic că e ok. Așa mi-a ieșit și în turele alea atunci în Austria, prima oară când am plecat din țară, mi-a ieșit cam 7,2. Și ați văzut când am testat cu remorca, cu Transalpul, după Dubiță, mi-a ieșit undeva la 8.
Fraților, atât de obosită mi-s. Abia aștept să dorm. Mai avem aproape 3 ore de mers efectiv, cu mici pauze. Avem. Sper să nu mai fie zile chiar atât de lungi ca și astăzi. Sincer vă spun ceva, eu abia aștept să ajung odată în Finlanda, în Suedia, Norvegia, să ne bucurăm așa de liniștea aia de acolo. Acum așa îi, să stau pe Polonia cu zilele, uite-te, să fac ce, știi, e frumos, e cu pădure, cu locuri faine, ați văzut ce locații faine, gratuite am prins pentru frumos. campare. Bună. Scopul e altul, să ajungem în Scandinavia. Da, exact. Buy me a coffee. Băi, ce faine sunt drumurile astea! Așa, un fel de Toscana de Italia, aici pe nordul Poloniei. Am dat aici pe hartă un doner kebab la 2 km 400. Știți cum e, salam cu pită, dar un kebab în doi, măcar așa, cu o porție de cartofi, ceva să împărțim. Că faze că mai avem 2 ore jumătate, 128 de kilometri. Să mai luăm un pic de energie. De undeva. Exact. Vai, ce frumoasă e zona asta. Da, e superb. Deci de ultimii vreo 45 de kilometri, bă, venim într-o zonă superbă. Și mai 200 de metri și am ajuns. Nu știu, cred că e o parcare pe stânga, aici oare? Știu, vedem că e destul de aglomerat, că e un sens giratoriu. Cred că nu știu dacă e pe aici. Uitați, aici ne-am oprit la kebab masala. Am făcut comandă la un kebab box din ăla în cutie, cu cartofi, cu carne, cu salată. Ne răsfățăm și noi acum. Da, și am cerut și eu o lipie din aia, o bucată de pită separat, să mâncăm împreună. Da. Cred că 36 de lei ai plătit, nu? Deci, buy me a coffee sau cumpărăm un donut. Un kebab de acum un să kebab, fie. Da. Un hot dog. Hai că a venit cutia magică cu carne de porc, cu ceva crumpliri pe fund, nicio treabă n-are cu cel din poză. Nicio treabă n-are. Asta e un pic să întorc să văd, salata are sau ceva? Nu știu. Da, dar cum să o pui pe toate pe fundul? Da, atât s-a putut. Nu cred, mi-am rupt și furculița. Bine, Nu. Hai că mă duc să-ți iau alta. Nu, că e ok, mă descurc. E ok. Bine, poftă mare să avem. Chiar bun. Și nu a fost scump, adică la câte am mâncat acolo, amândouă persoanele, cum ar veni, e ok. Putem să ne continuăm drumul, să punem înapoi telefonul, să ne arate direcția. Deja e trecut de ora 4. 2 ore 23, 126 de kilometri. Mă, voi vedeți copacii ăștia ce cupolă au peste drum? Uite-te cât e de fain, imaginează-ți aici pe caniculă, totul acoperit, totul umbrit. Nu e autostradă, nu vă speriați, e drumul S7, o legătură ceva de vreo 6 km. Dar ce avem noi aici? Indicator spre Hel. Oh my Suntem în Vladisladov, dacă pronunț bine. Da. Deci e o porțiune foarte turistică, așa, litoral, că suntem la Marea Baltică. Și mai avem 33 de kilometri până în capătul peninsulă, limbă, petic de pământ. Haideți în Hel, haideți cu noi. Ce fain! E foarte turistic pe aici. Deci până acum vreo 15 km nu fac nimic. Bă, dintr-o dată, numai McDonald's, KFC, mall-uri. Da, ia, Lidl, ia, uite-te altul, uite-te aici. Hai să vezi tu cum o fi pe acolo, pe capăt. Nu, haideți. Să vedem dacă am ales bine că am venit pe aici. Dacă a fost bună ideea lui Robert sau nu. E bună, e bună. Uite motociclista asta aici. Deja venim așa de vreo 2 km, dar n-am apucat să filmăm. Cât vedeți cu ochii este coloana. Și acum ne întrebam, noi când o să plecăm de acolo, tot ceva de genul prindem. Și acum am spus la Robert că când o să plecăm așa la un 4-5 dimineața, când poate nu-i nimeni. Că dacă pleci tu așa la 10-11 sau după masa, cred că cam așa o fi. E ora 6 după masă, acum vineri.
dar câtă lume să plimbă pe jos și cu bicicleta. Deja venim de kilometri buni așa. Un fel de faleză cumva. Ce liniștită e vremea. Deci bucata asta de pământ ne amintește foarte mult de Lofoten. Și acum a primit un nume, Lofotenul de Polonia. E totul foarte îngust, că e doar un singur drum, aglomerație și cred că e un fel de Mamaia a lor aici. E interesant. Acum am zis că ca să ne bucurăm de liniștea aia, probabil ce o să fie prin Finlanda și păduri, prima oară trebuie să trecem prin nebunia asta și aglomerația asta ca să apreciem după aia sălbăticiunea aia. Uite ce frumoasă e zona asta aici. Ce faină e pista de biciclete chiar pe marginea drumului și așa neasfaltat, efectiv să plimbe lumea, uite-te, pe drumul ăla așa prăfuit și totul e în dâmburi, au de trecut tot felul de hopuri. Băi, ce tare! Foarte, foarte fain, chiar interesant. Asta e o chestie foarte, foarte, nu știu, așa, ingenioasă, că au gândit o pistă de biciclete dintr-un capăt în altul. Efectiv, ai piste de biciclete de-a lungul insulei, cum îmi place mie să-i zic. 500 de metri și ajungem la parcare, sperăm să fie ok. Pentru că suntem terminați. Acum ne gândim cum putem să ne încălzim noi apă și să facem un duș, dacă e a treia zi, totuși deja că am fi cazul. Și uite aici câte mașini parcate. Suntem terminați, la 300 de mai în față. Asta e ceva parcare din asta betonată, Da. cu pavele. Și aici parcă. Uite, muzeu. Uite, aici e. Mai sunt și alții. Da, atâta tot? Atâta tot? Se pare că... Da. Bă, mie mă ajunge. Uite, acolo m-aș băga. Destinația este pe partea stângă. Fix Uite la aici. bangă. Uite aici. Încercăm să ne punem aici, să fim așa cu ușa spre pădure, totuși un pic de intimitate. Este fain locul. E chiar interesantă locația. Bine că am avut loc și puțin noroc, să zic așa. Apa am pus-o la încălzit. Avem aici bidonul de 10 litri cu un termoplonjon de 400 de W și așteptăm să se încălzească. Mi conectat aici la invertorul ăsta de 2000 de W de la Redodo. Momentan doar pe bateria de la Redodo. De obicei folosesc doar una. Când mi se termină, dacă nu am soare sau sursă de curent să încarcă la loc, trec pe celelalte. Că mai am încă una de la Wattcycle și încă una de la Litime. Toate îs de 100 de amperi oră bucata. Și aici acum pregătesc setup-ul pentru a putea face un duș. N-am mai vrut să punem în spate, ci aici punem pe lateral. Hai că am dus apa în vreo 10 minute la puțin peste 37-38 de grade. Mixez apa cu scula asta de spumant, de cappuccino. Altfel nu se învârte. Robert a terminat băița. Uite pe ce a pus fain. Uite. Ce facem noi aici? Paste. Paste cu unt, cu sare de mare și parmezan. Încercăm să vedem ce iasă. Un pic de unt cu sare de mare. Să vedem ce știe să facă. Nu a venit aburul pe lentilă.
Bun, și un pic de parmezan și perfect. Ce bune au reșit. Dragilor, încheiem ziua 3, 25 iulie. Astăzi 500 de kilometri pe drumuri micuțe. În total 1200 de kilometri de când am plecat de acasă. Sperăm ca zilele viitoare să o lăsăm mai moale. Teoretic mâine rămânem aici. Mâine fiind sâmbătă. Și am vrea duminică dimineața la prima oră să o tăiem de aici. Să mergem să vizităm Gdansku și după aia să o luăm spre Lille S, adică Lituania, Letonia, Estonia. Dar vedem, vă ținem la curent. Sperăm că v-a plăcut și acest episod. Sper că vă place această parcare. Încercăm să vă lăsăm denumirea ei. Cred că e singura unde puteți sta așa fără să plătiți. E o nebunie insulița asta mică, peninsula, limba de pământ, ce-o fi ea. Dar e foarte frumos. Încercăm mâine să vedem dacă ajungem și până la mare, să mergem până chiar în capăt. Mai avem câțiva kilometri, doar cred că 3 kilometri, până în localitatea Hel. Like, comment, subscribe. Sau devin un membru. Sau cumpărați-ne o cafea, un doner, ce vreți voi. Mulțumim! Noapte Ciao, ciao. bună! Ciao!